Am lăsat mașina în pasul Bratocea și am plecat spre vârful Ciucaș. Pe 2 ianuarie, aproape ca o zi de vară. Traseul este unul foarte ușor și intuitiv, se poate face și cu copii. Pentru că am ajuns la intrarea în traseu în jur de ora 12, am decis să facem cel mai scurt traseu spre Ciucaș, cel din pasul Bratocea. Mai sunt și alte variante, ar mai fi clasicul pe Valea Berii, pe la Cabana Ciucaș, ar mai fi un traseu din Babarunca, ar mai fi un traseu de la Cabana Muntele Roșu, ar fi și de la Vama Buzăului, sunt multe variante. De gheață pe potecă, deși afară pare că sunt peste 10 grade, la umbră încă s-a menținut gheață. De Cabana Ciucaș. Iar acolo este vârful Ciucaș.
Am ajuns și pe vârf. Am mers ce 2 ore 51 până aici. Și acum începe vântul. Vârful Ciucaș și Iulica. Dă-te mă jos că strece ăla.